Despre ce vrei să vorbim? Uite, vreau să vorbim despre tine, să vedem, să te vedem pe tine cum ești. Te vedem pe tine cum ești. Te-am mai văzut de câteva ori și dacă mă lăbăresc, o fi bine, nu? Absolut. Mai greu o să fie să mă lămuresc eu, pentru că și eu te-am mai văzut de câteva ori, cam de același număr de ori de care am mai văzut și domnia ta. Dar chestia asta pe care o aplaudă regizorul din spatele camerei... Da, dacă așa m-am înțeles că așa a spus că este regizor, nu? Așa a afirmat. Așa susține, nu? Da, și accentul numelui său de familie întotdeauna e... suferă de o bipolaritate omul ăsta și în steag. Eu zic că este multipolar. Fram, ursul multipolar. Da. Deci nu știu ce facem noi aici, dar știu că mă simt bine cu tic și de câte ori ne vedem, râdem pe orice fel de temă, orice prostie. Probabil că privește acum și Galit în cameră ca să-i stea bine așa cum m-a obișnuit. Lucrurile, nu știu, cred că o să îmi iau în serios... un statut ad hoc de prezentator, pentru că e firesc ca oamenii să înțeleagă despre ce vorbim aici. Lucrurile pornesc cu mine care într-o bună zi am spus o poveste și mai mult decât că i s-a părut lui că ar fi interesant să o știți și domniile voastre, nu știu unde vor duce sau dialogul ăsta sau întâmplarea de a ne fi întâlnit. N-a vrut să spună mai mult decât degetul ăla, clar. Da. Nu a vrut să spun. Nu, nici nu cred că era nevoie. Nici nu cred că e ceva ce n-ați înțeles. A punctat și lucrurile pot continua. Cred că asta a vrut, să vă spun o poveste. Dar înainte de a vă spune povestea, vă spun ceva despre TIC. Îmi lasă impresia omului care cu multă eleganță pune... Vrea, și cred că de multe ori reușește, să pornească ceea ce știm subtitulatura lui Buldeneș, efectul bulgărelui de zăpadă, care pornește dintr-un punct și pe măsură ce coboară pe deal se tot mărește, angajează tot mai mult. Cam asta vrea și eu sunt convins că a reușit în multe privințe. Și sunt foarte curios dacă mă mișcă din locul meu și mă pornește unde mă duc. Povestea ca această pastilă de astăzi să fie repede, dar nu grabnic, ci să fie spusă, e așa. Eram în Chișinău, prin 98 probabil, în deplasare cu Teatrul Bulandru. Chișinău, un loc total necunoscut mie și poate multora dintre noi. Și chiar moldovenilor. După cum vă spuneam. Și eram fascinat de ce puteam să culeg ca impresie în puținul timp pe care l-am petrecut acolo. Dar eram deja cumva pus în gardă că e o zonă specială. Ajungi de pe un drum destul de lung, destul de obositor. Prin 97 era o situație mai delicată. Sper să se termine pentru totdeauna și la ei situația asta și să fie liniște odată. Miliția lor a trebuit să ne însoțească de la graniță până la hotel. Aflam că se trag focuri de armă în zona pieței. Aflam lucruri. Urma să vedem cu ochii noștri câte ceva ce puteam prinde în două zile. Ce s-a întâmplat și de ce am fost foarte în gardă din prima, e așa. Ajungi și obosiți de pe drum, cazați în hotelul similar cu intercontinentalul nostru, singurul hotel mare al lor, Comturist se cheamă, în centrul Chișinăului, într-un foarte mare sens giratoriu. Doamna Mariana Mihuț era absolut emoționată că undeva pe partea cealaltă fusese casa în care se născuse cu mult timp în urmă. Și țin minte emoția asta domniei sale foarte specială. Deci, să revin eu, întâmplarea mea. Ajung disperat după drum de niște nevoi
firești. Alerg spre cameră, undeva etajul 5, hotelul foarte mare, un hol împărțit în două, aici în zona de repaus a scărilor și lifturile, un pasaj de repaus al acestui culoar lung, lifturile și o doamnă, o mamașă, îți vine să spui, deși eu cred că e un teren românesc, Chișinău, totuși dimensiunile dânsei mă invită să mă gândesc la o mamașă. Stătea pe un scaun și diametral opus cu dânsa, undeva sus în colțul din dreapta camerei, sus de tot, era atârnat un televizor, se uita de o viață la telenovela. Și am remarcat-o, m-am dus direct la camera 506, probabil. Am dat buluc în camera băii, unde urma să mă liniștesc, cum spun, aveam o presiune. Am constatat că nu există hârtie igienică și brutal am revenit, știind că lucrurile se pot rezolva foarte repede dacă comunicăm articulat, să rămână la camera 506, nu este hârtie igienică, vă rog. Am presupus că din tensiunea cu care îi spun asta va înțelege, nu a fost chiar așa. A urmat o pauză adâncă, o atitudine de departe dominatoare, fără să mă privească, a răspuns în ritmul ei, o lecuță să termine filmul. Nu cred că accentul meu este cel mai potrivit moldovenesc, dar de dragul poveștii am să folosesc așa, cum pot eu să-l limit. Mi-am zis, e bine, ești un tâmpit, n-ai tu treabă cu doamna, tu ai treabă cu tine, du-te și rezolvă-ți treaba, că există posibilități încă. Multiple. Există apă, există prosoape. Aici vreau să ajung, m-am așezat pe locul fericirii, care urma să apară imediat, și în fața mea, prosopul care era atârnat pe uscător, am constatat că era evident murdar. Moment în care toți nervii mei au făcut să-mi învingă graba, m-am recompus, m-am dus în hol și am vrut să rezolv problema ferm. Și am spus, doamnă, la camera 506 prosoapele sunt murdare. Același calm nebun, aceeași pauză de om care el, tu ești acolo pentru el, nici de cum invers. Telenovela nu se termina niciodată, privirea era și a venit răspunsul. Dar păi și nu tot un om să știați cu el. Că dumneavoastră este străin. Și tâmpit, că noi nu cazăm patru pezi. Și am ajuns în cameră și a trebuit să pun prioritățile în ordinea lor. Lucrurile s-au evoluat. Seara, șeful mașiniștilor a fost arestat. O fi făcut și el vreo boacănă după un drum lung și un pahar în plus. A trebuit să meargă directorul să-l scoată, că cineva trebuia să ne monteze a doua zi scena, normal. Da. Și ajungem la poveste. Teatru, ca orice teatru, are o terasă undeva, vară, cald, plăcut. Aveam să constat foarte repede ceva despre respectul lor aparte, major, pentru actori. Dacă eu schimbam o vorbă cu un coleg de acolo și omul ăla era vădit fericit, onorat cumva pentru el, ca și pentru mine, atunci Teatrul Bulandu a însemnat foarte mult. Și dincolo de faptul că el era gazdă și noi eram în vizită, atitudinea lui arăta ceva, dincolo de asta, în timp ce vorbea ca să-mi arate încă puțin în plus de cum e, mă întreabă, îl vezi pe domnul de acolo? Pe terasă nu erau decât două mese ocupate, a noastră și a acelui domn. O venerabilă vârstă, trei persoane în jurul lui tineri, evident că îl vedeam, era singurul de văzut, erau singurii. Da. Și cu o pioșenie și cu o insistență nebună, n-am văzut-o la noi, n-am întâlnit-o, mi-a spus, dumneavoastră este artist de merit. Și mi-a dat numele și clasa și o titulatură din asta până la capăt, care nu poate spune altceva decât despre respectul ăla adânc în ei. Mi-a plăcut. Undeva în toată nebunia asta, o durere de cap cu vreo oră și ceva înainte de spectacol, m-a făcut să ies la o plimbare în parc. Parcul din fața teatrului Mihai Luceafăru, cred. Mihai Luceafăru. Sunt ani de atunci.
în parcul ăsta, cu alei, o frumoasă piață de veghituri, care îți dădea și mai mari dureri de cap. Obiecte din toate felurile și răpiri din serai de ale lor și pești de sticlă, totul te făcea să vrei să fugi. Până într-un colț a două alei, unde am găsit această valiză în care stăteau trei instrumente. Același tip de instrument, dar diferită ca formă. La o tărtăcuță vie, o tărtăcuță crescută, așa cum e o tărtăcuță, nu era artificial, era o tărtăcuță uscată doar. Era atașat munștiucul unui bloc flote sau partea de sus și cu zona de operare, de sune, de găuri, de orificiile astea. Am lucrat în uzină și mi-am dat seama foarte repede că acel munștiuc este introdus în tărtăcuță printr-o bucșă alămită, introdusă. Era o treabă tehnologic rezolvată foarte bine. Imediat a venit cineva lângă mine care m-a întrebat dacă vreau să... Eu am zis, nu cumpăr nimic. El a spus, dar nu, dacă vreți să vă arăt. Spune moldovene și trebuie să fie Și nu cumpăr, nu, dacă vieți, vedeți. Mai din prima, ți-am spus, se vedea că e într-o stare omul. Dinții din față erau din metal, viplă, cred că se cheamă, și metalul era rupt. Era într-o stare... După război, ca după război. Cam ca după război, cu o grenadă în gură. rău. Și am zis, nu cumpăr, dar pot să ating, da. Am luat obiectul ăsta, i-am scos munștiucul cu încredere că se vedea că e alămit acolo. Nu mi s-a refuzat gestul, nimic. Și am întrebat, ce e asta? Și mi-a spus foarte mândru, iorgafon. Acum, iorgafon, înțelegem toți că nici n-a mai fost nevoie să-mi precizeze. Prin mine mă cheamă Iorga. Superb, am zis. Nu știu să cânt la el, dar nu puteam să nu prețuiesc alcătuirea asta. Jos, pe capacul valizei, erau două sau trei fotografii. Două, sigur. Și de la înălțimea mea, am 2 metri, fotografia era destul de mică. Tot nu puteam să disting și să nu îngheț ușor pe spate, așa, înțelegând ce văd. Dar m-am aplecat, am luat-o, sperând că e un Photoshop mai nereușit eventual. Era el cu Bill Clinton. Domnul Iorga cu domnul Bill Clinton. Și cu un saxofon sau iorgafonul, nu știu. De ce e confuzia asta? Pentru că întrebându-l ce-i cu asta, mi-a spus că a fost la Casa Albă, a fost primit într-o mică întâlnire, un protocol, așa. Eu am presupus că statul moldovean l-ar fi trimis, era destul de aproape de momentul independenței lor. El, cu o mare mândrie și ferm exprimat, a zis, nu, eu am vrut. Și el mi-a spus că au schimbat 2-3 note și Bill Clinton i-a cântat 2-3 note la saxofon. De asta, cumva, timpul face ca amintirea asta să nu fie atât de exactă, nu mai știu care instrument era în fotografie. Dar povestea este înduioșătoare și asta ne-a plăcut. Îmi spune, știți, era o vreme când la noi, știți, la noi la 3 ani nu ți-e dau locuri. Îți iei bilet și te așezi unde nu e toată lumea loc. Și acolo, când la casa de bilete scoteam bănuții, mai scăpam fotografia asta. Și doamna de la bilete era așa încântată cum dumneata acum ai fost și îmi dădea loc. Acum nici acolo nu mai contează. Și ne merg cu râde. Dar nu e de râs. Dar mie place că e râs. Bun. Cine e acest domn? Acest domn este fostul soț al Leonidei Lari și este fratele domnului profesor de scrimă care a fost asistent la clasa domnului Sobicech, unde mi-am făcut și eu disciplina de cascadorie, și fratele domnului Iorga, deci tot Iorga, nu-i mai țin minte numele, din păcate, ne învăța scrimă.
Acesta este domnul Iorga și aceasta este povestea mea de astăzi. Da, Chișinău. Cam lungă, știu. Nu, nu, e regulă. Vrei să ne mai spui povești? Nu e nicio poveste. Nu, aș vrea să fumez, dar nu ne permite legea audiovizualului. Probabil că o să facem o pauză. O să facem o pauză de fumat și ne întoarcem. Vedeți cu degetelul ce exact este? O și cu ăsta și ne întoarcem. Discutând despre cetățeni și cetățenii și datoria cetățeanului de a respecta legea, nu? Fără nicio legătură, vreau să vă spun ce zicea, ce povestea într-o zi Tudor George Ahoe Boetu. Cine nu a auzit de Ahoe, Ahoe a fost un bun o cărămidă la cultura națională, la poezia națională. Tudor George, jurnalul singaporean, atât am văzut și eu, atât au publicat oamenii ăștia din editurile de la noi din țară, și zice Tudor George, povestește despre o ședință la 1960, când murise Stalin, venise tovarășul Ceaușescu și toate lăturile și toate urmele stalinismului trebuiau șterse și așa. În țări de române, la vremea respectivă, în Uniunea Scriitorilor funcționa foarte clar un curent care se chema proletcultism. Și erau tot felul de personaje care scriau, printre care și un domn, A. Toma, poet, care era foarte bine văzută de toată suflarea partidicească și scriitoricească, pentru că așa era nevoia. Și ne povestește domnul A. Toma, poetul, despre o poezie a lui premiată cu premiul de stat, se chema Silvester salvează abatajul. Poezia asta se purta în așa și era steagul proletcultismului între scriitori. Și bine, moare Stalin, în fine, se petrece o grămadă de lucruri, vine tovarășul Ceaușescu și începe o nouă viață, o nouă eră, alți scriitori, altă lume, alte pene, altă cerneală, curgea pe Dunăre atunci și un domn care înainte probabil că scria la fel de lucruri la fel de minunate ca Silvester să salvează abatajul, un poet, un mare poet, se ridică furtunos în sală și zice: ce o să urmeze după A. Toma? Și din sală se răspunde: Beethoven. Și mai știu una cu Ahoe. Dar cum s-o fi sfârșit după răspunsul ăsta ședința? La Târgoviște, la zid. Deci aia care trebuiau executați au fost executați, aia care trebuiau neexecutați au fost neexecutați și vine procesul de creație a mers mai departe până în zilele noastre. Și cu fiecare zi și cu fiecare au învățat să nu mai fie vii, să nu mai spună logic ce urmează după A. Da, exact. Da, deci avem... Dacă greșim spunând că e B. Eu zic să nu greșim și să vă mai spun despre Ahoe. Ahoe intra în grădina restaurantului scriitorilor. Era pe calea Victoriei, acum acolo este Il Gattopardo, se cheamă prăvălia aceea de mâncare. Dar înainte acolo era restaurantul Uniunea Scriitorilor și Uniunea Scriitorilor și restaurantul și restaurantul de acolo. Deci fumatul în audiovizual nu e permis, dar reclama mascată în audiovizual păi atunci se fuma. Deci atunci poporul român era un popor nenorocit care fuma. Nu, dar acum e vorbit despre un loc comercial. Nu, era un... Acum se află... Era mai mult teritoriu de perdiții. Iar acum se află magazinul? Nu, restaurantul. El Gattopardo. Iată, deci asta se CNAU va veni peste... Probabil că eu voi citi acel anunț. Da. Consiliul Național al Audiovizualului a sancționat Consiliul Dizabilității din România. Nu. Național. Consiliul...
Consiliile între ele s-au sancționat, da. Cam acolo o să ajungem, conform literei aliniatul A, paragraf din legea 8 din 1994, știi, acolo vom ajunge. Da. Mie îmi convine. Deci trebuie să ajungem undeva. Undeva trebuie să ajungem. O direcție trebuie să fie, altfel... Ocolim Târgoviște. Altfel... Ocolim Târgoviște. A zice, apropo de asta... Se pare că te-am întrerupt cumva. Nu, nici nu. Nici eu nu simt. Vezi, m-a deturnat de la ce voiam să spun și totuși... Și totuși rămân aici și vă spun. Și zice, da, și zice, vine și intră Ahoe. Ahoe, când intra în restaurantul unui scriitor, zicea, Ahoe! Și toți convivii, toți oamenii, de toți cei care erau în grădina restaurantului, Ahoe! Răspundeau și era foarte frumos. Și am luat un împrumut de la Nea Vasile Băran, mi-a dat și mie ca să scriu o carte de poezie minunată și superbă. O voi scrie, o voi scrie. Și acum să facem jocurile. Și o chema pe doamna Lenuța, care era cum îi spune, era zeița locului. Și doamna Lenuța, vrei să ne faci o masă împărătească? Și mai doamna Lenuța, cu masă împărătească, cu voci, cu ce bani împărați, cu icre, cu ce era acolo. Prolet cultism. Așa, în vremea aia erau icre, era carne, era, deci vorbim de 1980, așa 80, cam așa, cam 80. Nu știu ce țară, 80, 80. Că eu în 80 în Brașov nu prea aveam carne și icre. Atunci probabil înseamnă aveam, că era mai niște bolulețe mici cu care luam pâine și unt jumătate de pachet la 3 zile. Nu știu, dumneata, în ce țară despre ce vorbești, dar e adevărat. Eu n-am trăit decât am început să trăiesc după revoluție. Venea la cumpărături în București. E foarte posibil. Eu mergeam la cumpărături în Timișoara. Dar acum, în fine. Și luam acolo un parizer, că îți dădeam un parizer în Timișoara, îți dădeam un parizer. Dacă vrei parizer, unul întreg, îți dădeam un parizer întreg. Deci, depinde cum te mișcai. Dacă te mișcai repede... Deci, hai să ne gândim, nu erau anii 80. Ce nu erau? Era poate final de 70. Poate, da, mai devreme, 77, 76, 77, 77 și 78. Și după Gutenberg a fost Bulgaria în România, pe urmă a început să dispară. Acolo, după 80, dacă nu eu ca copil rețin bine, parcă acolo s-au mai stricat grav. Da. Și zice așa, și Ahoe, Ahoe, se răspunde și vine omul și o masă împărătească și ce să va și se pune masa și hă-hă și hă-hă. Și la un moment dat un proclet de poetași, de poetastru, de scritorastru. Vine și spune la ureche o similitură lui Ahoe și ascultă atent și zice... Ascultați aici ce spune acest domn. Zice, mi-a spus că acum 15 ani Toarșu Mihai Beniuc așa a scris niște prăpăstii odioase, să vă spun. Și adunarea ascultă cu urechea ciufulită. Ahoe, zice, Ahoe, să spune, Ahoe, zice, uite că mi-a scris băiatul ăsta. Zice, eu, Mihai Beniuc, poet român, în fața lui Rilke și Kafka, nu-mi scot șapca. În fine, ce să practica acolo, ca răspuns. Ca răspuns, așa. Și comun gregar de turmă. Ei vom răspunde acestui domn. Și în fine, masa împărătească, mai o icră, o vodcă, o de-asta, un somon, nu, somonul era deja, o șală, așa se salută oamenii în Tulcea. Șală. Așa. Și așa, după câteva minute, îi răspundem tovarășului Mihai Benic. Ahoi, ahoi. Adunarea ascultă urechile ciufulite. Noi, Rilke și Kafka, de aici, din rai, ne pișăm pe șapca lui Beniuc Mihai. Super! Da. Tare mi-e teamă că o să vină o vreme când... Când Mihai Beniuc o să învie. Când regulile astea minunate până la un punct
ne vor interzice să folosim limba în... în gură. Limba în gură. Limba în gură. Mm-hmm. Cred că asta voiam să spun, dar nu mi-ar fi ieșit atât de repede. Putea să facem o emisiune cu limba în gură. Ați folosit limba în gură, e esențial, nu? Și a folosit limba română cu toate cuvintele, e sigur. Și cu limba adecvate contextului, dar... Știi la ce, Știu la ce te referi. Cuvântul dur, aparent, tăios sau... Hai spune tăios, nu că nu e dur. Păi nu e dur. Dar în fine, mi se pare foarte... Mi-e teamă că o să apucăm asta. Ce? Asta cu să interzicem? Legile astea, păi, da. Interzicem fumatul, nu? E gata. Limba, băutul, limba. Limba în gură? Păi dacă ți interzice limba în gură, nu mai ai de ce să bei, că nu mai simți, că papilele nu le mai făcându-și... E interzise fiind ele? Uite, ăștia au găsit o metodă amunie aici, niște colț aici, care îți bagă în gât, văd că cu seringa. Reușești să rezolvi mai repede. Sper că e păstrat foarte bine în secret locul în care suntem. Da. Ca să nu se definească exact ușor colțul. Dacă să nu înțeleagă. Să nu definim colțul. Pe acest colț poate fi oriunde, nu? Nu este oriunde. Într-un cerc nu poate fi. La cercul nu are colțuri. Nu, într-un cerc nu poate. Nu mai râde așa, că mi-amintește de lui de fune. Nu știu dacă ați observat. Uite, așa, și la ce? Când ai fost acolo în turneu la... O să încerce să schimbe. Când ai fost într-unul din turneele tale, fabuloase. Dar de, așa, ce, să, de ce să ne contrazicem? Eu vorbeam despre fața asta fața definitiv mea, și partea de jos care e mai mult franțuzească. Și partea de jos tot a mea e... aș spune. Important e să fii... Aici. Poți să te întreb ceva în direct sau în înregistrare? Tu de ce nu grasezi? Nu te-ai gândit cât de mult ar aduce dinpreună chipului un H și cu un Ü? Vezi? Și țuguind... Uite, nu m-am gândit. Uite, poate până la următoarea întâlnire... Un sfeșnic bun, o să, da, o să reflecte. Sfeșnic. Așa, deci mă gândeam așa. A vorbi curat limba română. Și cu limba... Română. Cu română. Așa. Din gură. Din gura mea. Da, și eu vorbesc cu limba română. Din gura ta. Tot din gura mea. Am înțeles. Bine, așa, și mă gândeam că poate ne poți spune povestea aia fabuloasă cu doamna Olga Tudorache, cu Regina Mamă. Da, în niciun caz. Am înțeles. Atunci, poate... Spune, nu! Aia nu, nu așa fel se spune doar în genunchi. Am înțeles. Da, e o poveste frumoasă și, pe scurt, a fost o sugestie pe care mi-am permis la un moment dat să o fac, referitoare la dimensiunea... Dar am spus că nu o spun. Păi nu spune. V-am zis, în prima parte a întâlnirii noastre, v-am spus de calitățile deosebite, aș îndrezi să le numesc chiar paranormale, ale acestui domn, care cu efectul boule de neige face... Adună precipitațiile. Mi-e teamă că i-am mai spus câteva lucruri și o să ne țină în este atenție. Este ca acolo. Vine unul la poștă și pune o scrisoare pe descul doamnei care funcționare de acolo, care trimite... Pe Tejghea. Dar nu se spune des, se spune Tejghea. Pe Tejghea. Și doamna ia scrisoarea, se uită și întreabă, paravion? Și el zice, nu. Wow. Asta e tot? Da. De asta mi-am să aminte cu... Deci nu. Rămâne cu doamna cu care ți-ai permis să-i faci o sugestie sau da, care nu o să ne spui povestea asta? Nu, exact. N-am să vă spun niciodată. Și Regina Mamă, mare spectacol, mare actriță. Și am crezut că are sens să îi fac cunoscută, să-i fac cunoscut gândul ăsta. Cum ar fi, stimată doamnă, știți, Regina Mamă, undeva
e evident că există în toată țara asta barem 10-15 actori. Dacă aș fi și eu, m-aș pune ultimul pe lista asta, care să intre într-un joc serios, care să învețe partitura personajului masculin, să-l repete, să-l pregătească, iar domnia voastră să evoluați, nu știu, la ce timp, cum se zice, cadență, frecvență, la o săptămână, două săptămâni, la fiecare spectacol să apară un alt interpret în rolul fiului. Pentru că parcă așa s-ar cuveni, m-am gândit eu, ar fi un, care e cuvântul românesc, o provocare și un, mă tot duc înspre... Și o grație, zi o grație. Da, nu? Da, grație. Mulțumesc, da, ar fi o grație pentru public, pentru toată lumea, cum vi se pare. Ar fi fost un workshop de grație. Cum să-l numesc? E bine și așa, e forțat. Dar nu știu, e forțat, nu e românește. Îmi pare rău că n-am zis-o cum ți-am spus-o prima oară. Iar Maroc, nu merge iar Maroc. Nu, nici de cum, nu iar Maroc, nu. Un regal. Un regal al reginei, așa. Mm-hmm. Să măture cu fiecare la o săptămână pe rând. Să-i calce în picioare cu vorbele reginei mamă și să bucure publicul cu un alt interlocutor seara de seară. Exact. Cum vi se pare? Răspunsul a venit după o lungă tăcere. Discuția se întâmpla la telefon. O tăcere care m-a îngrijorat și înainte să îngheț, că începeam ușor să nu înțeleg tăcerea, a binevoit să spună răspunsul. Răspunsul a fost scurt, într-un cuvânt. A fost, cum vi se pare întrebarea? Răspunsul a fost verde. Cred că i-a plăcut. Ai avut verde și ce ai făcut? Păi n-am făcut, că îți dai seama, un asemenea demers ar fi presupus, cred, organizarea asta ar fi presupus da. Ceva mai mult decât un singur om poate face. Eu sigur n-aș fi putut. Cred că ar fi presupus niște spații de repetiție, fără că ai spus prezența regizorului, da, care să supervizeze evoluția acelui partener. Ar fi costat bani chestia. Ar fi costat bani. Cu siguranță ar fi trebuit o altă minunată actriță cu care să repeți pe rând. Da. Nu? Și doamna Tudorache, care evolua în regina mamă, să vină ca o regina mamă și ca o Tudorache Olga să joace doar atunci seara și în felul ăsta provocarea să aibă cu adevărat sens, să fie până la capăt. O provocare pentru toată lumea. Ce să spun? Dacă vrei, închid asta spunând că suntem pe timpul vieților noastre aici acum și îi avem aici acum. Este un noroc. Acum două zile, nu? Da, acum două zile. A fost printre noi, mai de unes, un mare, uriaș, actor și pedagog, nu? Mircea Arbulescu, domnul Mircea Arbulescu. Ce mare lucru! Am văzut niște emisiuni, cred că Național TV, niște, da, ca aici, dialoguri. Și foarte interesantă formula acolo. Foști studenți, de regulă fete, eu am văzut până acum două minuni de fete, Crina Semciuc, dacă pronunț corect, și Ana Ularu. Ana Ularu îl intervieva chiar pe, da, pe domnul, nu știu dacă îl intervieva corect, îl însoțea în întâlnirea asta, pe domn profesor Mircea Arbulescu, iar Crina, cu o săptămână în urmă, pe domnul Codrescu. Ce șansă că au făcut emisiunile alea. Și ce puțin e totuși. Bine că sunt, dar ce puțin avem într-un moment în care tehnic și oricum putem avea mult mai mult. Nu mai filmăm pe bandă, știi? Putem înmagazina informația asta, luminile, trepied, toate lucrurile astea ne sunt accesibile, ne sunt cumva la îndemână, chiar ne sunt foarte accesibile și ca persoană. Da. Undeva avem tot ce ne trebuie, dar cred că nu mai avem altceva ăla care să ne... pe care tu acum cumva îl provoci cu clipa asta, în care iată-ne pe
colțul unei mese, obligându-ne să nu fumăm și să încercăm să, nu știu, să prindem... Să scoatem fum. Să scoatem, să nu fumăm, dar să scoatem fum. Și să lăsăm, poate, poate, șansa ideii că foc există. Foc există, acolo. Da, da. Nu iese fum fără foc. Exact. Eu zic că încă suntem foarte privilegiați că îi mai avem în viață, da, da. Pe ei, pe cei câți sunt. Vreau să te întreb, l-ai cunoscut sau l-ai văzut sau te-ai întâlnit? Sau ai schimbat o vorbă cu Adrian Păunescu, cu domnul Adrian Păunescu, cu domnul poetul Adrian Păunescu? Nu, dar e interesantă întrebarea. Tu știi că eu mă ocup puțin de poezie și de cântat poezie și poate că de aici mi se pare că faci legătură. Păi, adică eu m-aș fi dus la el, domnul... Am avut, ca copil, am fost la 6 manifestări, eu am fugit de acasă. Le-ai numărat? Păi au fost evenimentele majore ale perioadei alea. Cum? Să te duci pe un stadion de 30.000 de oameni, să asiști la un asemenea... o desfășurare masivă de talente. Păi nu o să-mi scoți Mihail Stan cu Mistrețul cu corz, da, de argint. Nu o să-mi scoți din cap multe momente. Hrușcă cu rugă pentru părinți, prefațată de repetabila povară în lectura lui Păunescu și nu știu cine era pe clape. Nu mai știu dacă mi-amintesc de Iris, dar au fost oamenii ăștia, toți au cântat acolo. Da, da. Uriaș momente. Unul dintre ele m-a marcat deosebit. Mama, de exemplu, ne-a părăsit când eu aveam 10 ani. Și concertele astea se întâmplau prin perioada 16-17 ani ai vieții mele. Și țin foarte bine minte că repetabila povară și rugă pentru părinți se întâmplau undeva la pragul de trecere între zile, la 12 noapte. Știi, ți-amintești, știți sau nu, dialogul cu publicul se petrecea printr-un fel de hârtii. Da, veneau, întrebările veneau pe vehiculul ăsta. Da. Ajungea, omul le tria, se uita pe stele, răspundea la ce se... Exact. Poate erau deja triate, poate nu, dar el la rândul lui tria în măsura, în funcție... Nu erau triate, pentru că nu puteau să le... Păunescu era prea urmăreș și prea puternic să citească altcineva. Cu siguranță. Să citească cineva înainte. Da, cred că îmi convine mult traducerea asta a personalităților. Cred că da. În orice caz, el, în funcție de cum se legau momentele, că trebuia să și conducă un show întreg, un spectacol întreg trebuia să-l ducă. Și era ca un puzzle, nu? Da. Pe care îl forma seară de seară, mai inspirat sau mai puțin inspirat. Da. Eu la vârsta aia nu puteam să-mi dau seama de asta. Uh-huh. Erau mii de vați pe mine, eram acolo, eram fericit. Și țin minte că la un 12:10, 12:15, maximum 12:20, a oprit tot. A obligat, pentru că primise un bilețel. Și a anunțat, am primit un bilețel și pentru asta trebuie să vorbim puțin serios, opriți tot, nu mai cântă nimeni, nu mai cânta. Aprindeți luminile pe public. Uitați ce scrie fata asta. Și acolo, cumva, în cuvinte simple, era povestea asta. Fata respectivă spunea, tatăl meu a murit în urmă cu puțin timp, la momentul anterior, la momentul... cântării piesei rugă pentru părinți, am vrut să aprind o lumânare, iar domnul din spatele meu nu mi-a permis, sau din fața mea, față sau spate, nu mi-a permis, dintr-un motiv cine știe care. Mm-hmm. Și pentru asta Păunescu s-a inflamat, orgolios cum spui că era, și era, cu siguranță, un mare spirit își permite. Avea de ce, sigur. Și a aprins lumina, a oprit spectacolul. Și am stat minute bune, a invitat tot publicul să ia loc, și uitându-se în sală, invitându-i pe toți cei care priveau, nu sala, greșesc, stadionul. Da. Vă rog, uitați-vă bine, puneți lumina și uitați-vă cine unde. Ridică mâna, tu ăla care mi-ai trimis bilețul, ridică mâna, minute bune. Și mâna aia s-a ridicat și în momentul ăla, tu, bun, arată-mi pe ăla care ți-a interzis să aprinzi lumânarea. Arată-mi-l! Și fata a făcut așa, sau așa, nu mai știu, că sunt mulți ani de atunci. Bun! Și acum, oamenii de ordine, vă rog să-l însoțiți civilizat, politicos, să-l însoțiți până la ieșirea din stadion și să vă asigurați că nu revine.
Nu continuăm seara. Și am asistat acolo, ne-am uitat cum niște oameni au venit și l-au luat pe omul ăsta, cu forță. Da. Omul a înțeles și el că nu avea, adică era un stadion împotriva lui. Da, la revedere. Da. Nu l-au bătut, nu l-a... da. Cel puțin nu am văzut noi. Da. L-au luat frumos, l-au însoțit, el nu a opus rezistența, că, repet, simțea și el în, în micimea lui de om că un stadion întreg îi este potrivnic. Și așa, asta am văzut-o. N-am avut. Dar am avut, într-adevăr, ca copil, impresia că, vai, ce mare lucru ar fi să mă duc să-l caut, să-i arăt și eu cum cânce. Da. Da, am avut cumva în mine. Da, da, îți înțeleg cumva întrebarea. Andrian Băunescu la, la Baia Mare, veneau autocarele, la cât soseau acolo, nu știu, dar fusese o zi, o seară înainte, fusese un spectacol în altă parte, și veneau autocarele și... toată lumea care participa la turneu trebuia să care și scule. Sigur. Și toată lumea cu fiecare, cu ceva în spate, cu o boxă, cu odaia, cu un cablu, cu odaia, cu un instrument, cu ceva, cu toată lumea, cu un mixer, toată lumea era cu ceva în mână. Și nu se punea problema, toată lumea era un furnicar, toată lumea, toți erau furnici acolo. Și apare un... bine, se opresc autocarele, se ajunge la stadionul respectiv unde se ținea evenimentul și furnicarul, oamenii cărau. Bine spus eveniment, era un eveniment. Așa. Oamenii cărau, că și la un moment dat apare un domn îmbrăcat în costum, cu cravată, mașa albă, impecabil, pantofii distruiți. Îi spune, tovarășe Băunescu, sunt șeful securității județului Maramureș. Foarte bine. Dați și lui să care bău boxe. Da. Îmi amintesc ca copil discursul lui. Îmi amintesc foarte bine și distingeam și identificam foarte clar momentele de patriotism, așa cum le înțelegea și le... și de care poate că eram deja sactisiți. Poate că eram deja... Poate, da, poate fi, uite... Poate, am zis poate și l-am zis măsurat. Mi s-a întâmplat... Dar îmi amintesc, îngăduiem să spun asta, că nu vreau să uit asta. Îmi amintesc și momentele în care îl simțeai critic, undeva identificai un verb critic la adres, cumva băteau înspre conducere. Hai să spun, zice, eu când conducătorul creștut și știe că sufletele noastre nu sunt niște căi pustii, mă va întreba o țară bogată, demnă, vie, este nevoie de fabrici și cărți, nu pușcării. Ia uite tu ce spunea omul ăla. Sigur, acum, cel care va vrea să ne contrazică, va găsi în tumultul de pagini pe care le-a lăsat licențiozități de-a dreptul ale bunului simț. Știi? Cu siguranță sunt niște exagerări de celălalt fel. Dar iată ce poezie. Păcat că n-ai spus-o cu vocea ta, ca să o înțelegem pe de-antregul. Că eu atunci o spun cu vocea mea. N-ar fi rău. Cu vocea mea. Să spui clar ce a scris omul ăsta, clar. Cu vocea mea pentru timpul ăsta. Și pentru mine. Că n-am înțeles toate cuvintele. Pentru timpul ăsta. Și pentru noi. Zice, eu cânt conducătorul care a știut și știe că sufletele noastre nu sunt niște căi pustii, că pentru a avea o țară bogată, demnă, vie, este nevoie de fabrici și cărți, nu pușcării. Parcă spune ceva de care avem nevoie și vom avea. Fii atent, acolo la mine, pe așa, sunt două cărți. Da. Ale lui Băunescu, adu-mi și în mie, pentru că vreau să-l joc pe Zoli, să se uite la o poezie și să ne o spună, pentru că e s-o citească, adică. Să o citească, da. Și așa, și să spun așa, și așa, după ce făcea lucrurile astea, uite, aia cu fien. La un moment dat spune așa: ce înseamnă democrație? No, superbă asta. Frumoasă asta. Vai, ce frumoasă. Ce înseamnă democrație? Și zice așa. Știți ce înseamnă democrație? Știți ce înseamnă democrație? Da. Hai să vedem ce înseamnă. O spui tu, da? Nu, dar tine o știu. Cine știu? Cine ne-a spus-o? Spune tu că e frumoasă, zi. Deci în clipa în care vă fac eu un semn, toată lumea să se gândească până atunci la un cuvânt, la o dorință, la un ceva ce l-ar
dori. Ar dori ceva. Și la semnul meu, rostiți cu glas tare. Este Adione, cerul deasupra. Strigați ceea ce aveți în voi ca și dorință. Orice. 2, 3 și, normal, 30.000 de voci au scos un hăuit așa, da, un demnțeles. Sigur, da, libertate probabil. Dar suma acestor mii, zeci de mii de voci au scos un vacar firesc de înțeles a fi vacar. Și el a spus, nu, asta e. Acum să facem ordine, da. Și acum să facem ordine. Continuăm spectacolul. Continuăm spectacolul, corect. La ce poem te gândești? La ceva absolut minunat, imediat. Bine, aici... Eu am căutat mult în cărțile lui și sigur am și găsit, dar vezi tu, nu știu, ceva din verbul ăsta e a idoma oricărui prolific autor, da, da. Vorbim de o manierizare, nu? Da, și imediatul ăsta în care el evoluează, da. nu m-a chemat înspre verbul lui mai mult decât Nikita mă invită sau Iosef Attila, de care sunt definitiv îndrăgostit. Da, foarte frumos să ne spui, uite, și până ne spui Iosef Attila. Da. Cu mare drag. Ce așa, care din el? De asta, deci te uiți cu neam, așa puțin, te uiți? Nu mă uit deloc. Nici nu văd. Nici nu văd. Ah, trebuie ochelari. Îți trebuie ochelari, da. Mi se arată ceva, nu știu ce mi se arată, dar tind să cred că nu văd nici până acolo. Nu știu dacă e foarte normal să vorbim cu oamenii. Mai e normal, sigur, sunt oamenii care... Pe care nu, dar nu știu dacă e normal să vorbești cu niște oameni care îți arată la un metru jumate un monitor de telefon cu niște mici purici din care trebuie să identific nu știu ce. Bun, trebuie să vedem că astăzi e ziua poeziei maghiare. Mi se spune, dacă aveam căști, probabil că ne suflau un cască, ce frumos. Uite ce întâmplă. Da. Știi de unde am aflat și eu de sorgintea cuvântului întâmplare? Nu o fi așa, dar și dacă e o traducere poetică romanțată, da, îmi place rău. Zice, vine din perioada în care cuvântul era mult mai ancorat în sacralitate. Mm-hmm. Cuvântul oricum fiind o expresie spirituală. La început a fost corect. No. Și vine și că din expresia romană latină in templum. Ce frumos! Întâmplare, in templum. Ce așa frumos. Că întâmplare nu mai are sensul ăla brownian, care și brownianismul se subscrie unei formule matematice. Ce nu? Frumos, tot frumos, un Dumnezeu și acolo. Dar e in templum... Frumos. Nu știu dacă știu sensul acestei poezii, va trebui să o citesc până la capăt, dar nu prea e normal să citești la prima vedere, știi? Tu știi poezia asta? Da, te rog frumos, citește-o tu pentru că o știi și eu am să zic un poem pe care îl știu. Zice, zice poetul, aproape adormisem cum se cade, mă învelea cu ziduri albe casa și l-am visat pe Mircea Eliade, împătrânind în strada Mântuleasa. Era cum l-am văzut peste oceane în Woodlawn, cu distinsa lui regina. Un sfânt din hieratice icoane parcă voia și nu voia să vină. Eram cu cineva, nu mai țin minte, și conversam în asiate șoapte, iar Eliade nu avea cuvinte, se adâncea în studiul lui de noapte. Și am zis, tu mâna dreaptă în casă leagă și bate-i cu cealaltă în fereastră, că e în Mântuleasa ori Chicago, să-i spui că trece iute viața noastră, că îmbătrânim cu toții în așteptare și ne învățăm un mediocru bine și un om în fiecare clipă moare și Mircea Eliade nu mai vine. Cam vezi ce înseamnă să o simți așa. Foarte frumos. Au fost locuri în care am avut impresia că o spune el pentru că i-ai luat cadența și i-ai luat... nu? Da. Și da, și mi sunt o grămadă de lucruri. Deci acest poet
N-avem, avem, avem noi parcele praxitele ca să facă așa o statuie uriașă pe măsura... Dar noi nu, noi în afară de Eminescu pe cine am mai omagiat cu adevărat? Și cu adevărat nu știu dacă l-am omagiat. Nu, l-am și călcat în picioare. L-am și călcat în picioare. Dar așa, la nivel de... Ce? Ce am văzut? Monument, așa. Un lucru foarte frumos. În Alba Iulia, într-un părculeț, așa în fața Casei de Cultură, din Alba Iulia, am văzut un părculeț plin cu statui. Și m-am dus, pe cine omagiază ăștia? Poeți și scriitori. În Alba Iulia. Și nu erau ăștia localnici, înțelegi? Erau și Eminescu, era și Alexandrie, era și... Da, dar era decizia Consiliului Local. Deci, printre poeți, care nu puteai alerga în parc cu copiii pentru că te loveai de socul și de statul. Uite, asta e o poezie. Asta e deja un poet. Da. E o imagine. E o imagine, da. Ne-am săturat de... zeificare. Nu pot alerga cu trotineta, că mă izbesc de... Asta, domnule, alergă pe trotineta. Îți facem baia, cum zice, facem bandă și merge pe Calea Victoriei și merge cu trotineta până ne vine rău. Iosif Otila. Iosif Otila, da. E tradus de domnul Paul Drumaru. Dumnezeu să-l odihnească. Eu nu știam. S-a stins acum vreo două luni, domnul Paul Drumaru. Și de ce e important pentru mine, domnul Paul Drumaru? Pentru că iubesc poezia, iubesc limba română și se întâmplă ca eu să fiu născut de o mamă unguroaică. Se întâmplă ca amprenta, da, mulțumesc, primelor cuvinte să aibă alte sonorități. Adică, da. Să ne înțelegem, eu știu rugăciunea în maghiară și știu rugăciunea în română. Ce rugăciune? Rugăciunea creștinilor ortodoxă, Tatăl nostru. Tatăl nostru. O știu în maghiară și o știu în română. Cum e maghiară? Se întâmplă așa, că îmi trebuie vreo 3 săptămâni de stat în Ungaria, în spațiul sonor, ca să încep să gândesc direct în maghiară cu puținul meu lexic. Așa, și să nu fiu. Dar până una alta, o traduc, știi? Deci undeva, nu pot să spun că sunt la echidistantă, la o distanță egală de limbile astea, sau de gramaticile limbilor astea. Dar cu sufletul sunt foarte ancorat acolo și atât cât pot citi în maghiară. Ești un maghiar românesc sau un român... Nu înțeleg cum e balanța asta. Dar înțeleg foarte simplu. Sunt un român cu o mamă unguroaică, ceangoaică chiar. Da? Tatăl meu e brăilean. Înțeleg amestecul ăsta și cred că e o bogăție în asta. Pentru toată țara asta, pentru toate întâlnirile de tot felul, din Dobrogea sau din Transilvania sau mai sunt, nu, în Banat sau în Moldova, vine un habar n-am ce vine, dar sigur n-ai să mă vezi intolerant cum un sigur, uscături există peste tot și încerc să vorbesc cu grijă despre subiectul ăsta, pentru că e un subiect foarte delicat. Pentru că am fost acolo, nu chiar în zilele alea, dar în zilele imediat următoare, nebuniei de la Târgu Mureș din 90. Asta este o activitate securistică. Este o activitate securistică în care Ion și Pișta, care nu erau securiști, dar erau manipulați, și-au dat concret cu bâta în cap. Și lucrul ăsta nu se uită și nu trebuie iertat vreodată. Nu există ăla care să mă manipuleze pe mine, să mă uit, asta încerc, aici vreau să ajung. Din atâta tot știu că am în plus. Da. N-am să mă uit la un tătar cu o româncă sau la vreun, nu știu ce vrei să fie, ce vrei tu să fie, lipovean sau cu alți ochi, decât tătar cu sas. Nu, domnule, e bine, domnule, un moldovean. E bine un moldovean care știe de ruși, nu prea suntem foarte simpatici. Eu cel puțin, nu? Deci n-am să mă uit la un moldovean cu niște ochi
altfel decât mi poate n-aș trezi, mi poate trezi dacă el ca om se manifestă așa. El e dincolo de orice un om. Lasă-l să se prezinte, lasă-l să se exprime în felul lui. Ardele numai lent, Oltea numai iute. Dar prostia aia de la Târgu Mureș n-ar fi trebuit să se întâmple. Imaginați-vă un lanț în Transilvania de daldei mei, făcuți din familii mixte, care stau între tabăra ălora și tabăra ălor. Ne omorau acolo. Da? Atâta furie a fost, atâta pierdere de sine. Aveam un prieten în Mercuria Ciuc. Să mă întorc la poezie, la Iorge Fautila, că n-am uitat acolo. Aveam un prieten acolo. Așa. Așa, și ăsta zicea, nu mai sta la hotel, vino la mine acasă. Eu vreau să stau la hotel cu toată gașca, cu toată lumea, să ne distrăm, să petrecem, să... Veneam la niște festivaluri de muzică, rock. Și ăla, vino la mine acasă, pentru că vreau eu să te primesc la mine acasă. Onorează-mi, da, casă, și, da. Ca să evazionez, spun, bă, dacă, cine știe, îți iau ceva din casă. Și ăla spune, păi nu te mai primesc a doua oară. Ce frumos. Foarte frumos. Logic, da. De bun simț. Da. Valabil în orice... Deci n-a spus, băi, românule, cultură. Care ești tu hot și nu... Sigur. Sigur. Nu te mai primesc a doua. Nu te mai primesc a doua. Dar acum îmi face mare plăcere să știu că... Acum e drag de tine. Da. Cumva din... întâmplarea asta de a fi și n-am putut să nu prețuiesc mult traducerea care traducerea domnului Paul Drumaru, traducere care întotdeauna trădează, rupe, distruge ceva din original. E firesc, de asta e o traducere. Omul ăsta nu era un traducător. Nu rămâne în istoria mea, în înțelesul meu, Paul Drumaru ca un traducător. E un poet, domn. Iubește în egală măsură poezia maghiară, iubește în egală măsură poezia, iubește poezia. Poezia, da. Și traduce, eu am pus Iorge Fautila în demersurile mele muzicale pe care le-am intitulat Pitrocele muzicale, l-am pus lângă Nikita, nici nu simți. Nici nu știi când ai trecut în partea înaltă. Ți-am spus Aleanu și ți-a plăcut. Da. Aleanul e un poștaș tăcut, cu chipul slab, cu ochi de azur, pe un umăr firav, tașca grea, pe trup, veșmântul vechi și sur. În piept îi bat un biet tic-tac. Pe lângă ziduri temător se apropie cu pași timizi, cărându-și tolba cu scrisori. Și e la ușă și-i deschizi. Dar cum ca cuvintele, în ce muzică... În calitate, da. Nu? N-ai ce să-i... Nu, și azi e ziua poeziei... Acum aflarăm, amândoi. Da, azi e ziua poeziei. Acum aflarăm, amândoi. Da. Acum trei duminici a fost ziua fericirii. E bine, eu n-am știut că e ziua fericirii și probabil că am fost fericit în necunoștință. Eram inconștient, așa eram. Sau poate dacă eram trist, păcătuiam tot în necunoștință de cauză. N-am știut. Mă gândesc că fericirea și nefericirea sunt niște momente care se succed în noi, fără steag. Așa, nu prea îmi trebuie... Ce-am vrea, poți să... Cum poți să-ți bazezi fericirea pe nefericirea? Cum poți să... Care-i întrebarea? Nu. Cum poți să-ți bazezi fericirea pe nefericirea? Fericirea ta pe nefericirea altuia. Deja dumneata le complice. Adică... Nu, n-am complicat. Eu vorbeam de ale mele. M-am dus la fericirile mele și... Alea personale și... Da, și nefericirile mele personale. Sunt o alternanță, sunt viață până da? Parte din ea, nu crezi? Deci că nu ești un om fericit așa tot timpul, toată ziua, bună ziua, nu ești fericit, nu? Dom'le, nu. Nu. Adică chiar nici nu e o pastile, nici nu... Poate aș avea nevoie, dar sigur sunt niște pastile care te fac fericit. Da? Da. Bă, nu gândesc. Sunt niște ziduri în spatele cărora poți să fii fericit. Da.
Ce vrei? Uite, ne face, zice, nu. Că poate scopi, nu, deci, el, deci el, nu, el a spus că nu spune rugăciunea în limba maghiară pentru că trebuie să fie spațiul ăla și să nu fie blasfematoriu cumva și să nu, nu ne... Nu neapărat, nu, dar e... Dar nu e cazul, da. E rugăciunea mea. E rugăciunea mea, da. Rugăciunea inimii. Așa, și mergem mai... Ce vrei? Zine ce vrei așa cu glasul tău. Ai ceva în maghiară, poți să spui? Nu în maghiară. Dumnezeule, cât de prost mimează omul ăsta. Orice am înțeles, numai altceva în maghiară poți să spui nu. Am crezut că ne-a expirat timpul. Am crezut că e o zi religioasă. Nu e expirat timpul. Cred că ție ți-a expirat timpul, prietena asta. Bune, orice am înțeles, numai altceva în maghiară. Așa, și deci vrei să spui să ne spună ceva, să ne spună o poezie în limba maghiară? Uite, știu o înjurătură scurtă în maghiară, ce o dedic dacă vrei. A, e frumos. E foarte simplă și e foarte scurtă și ar fi bine să o ții minte. Örök anyád az a hernyő darvas. Ceea ce în traducere imediată poate însemna bunica ta, talpa aceea de escavator. Ascultă, trebuie să, dacă ai atenție, dacă ai finețe, ai să observi câtă precizare. E foarte... Pe de altă parte, știu o înjurătură lungă la Bistrița Culeasă pe care nu o vom putea rosti acum, nu? Nu cred că... Rosti gândi viețuirea lui noi. Ca să mă gândesc, stai să mă gândesc dacă pot. Ba da, se poate rosti cu un bip. Pe care imaginația noastră îl va... Da. Și e la fel exhaustivă, este la fel completă. Exhaustivă chiar spre limit. Bun. Și încerc să spun așa, e pe Valea Bârgăului. Zice așa, ești atent? Tu nu mai mulțumesc. Oare bine să spun? Băgați așa la mătam, bip! Și astăzi, și mâine, și pomâne, doi ave vreme. Și apă de nu... Îmi tăcmesc om cu ziua să te tăt baje, boule. Mi se pare sublimă. Sper că ai primit-o și pe asta ca o frumoasă dedicație. Amica. E pentru tine. De aici. Noi vorbim cu cel din spatele camerei, să nu cumva să credeți că ne adresăm domniilor voastre privitorii la, nu? La nu. Pers- nu, nu. Vorbim cu urmașul bunicii sale din spatele camerei. Da. Am vorbit acum, nu mai vorbim. De acum încolo nu mai vorbim. De acum noi nu mai vorbim. Nici cu el, nici cu domniile voastre. Ne-a făcut plăcere. Ne-a? Domnul Tic... Domnul Zoltan Butu. Chiar... Am zis avem... ceva? Da, da. Cred că glumim cu lucruri serioase. Numele familiei mele este Butu. Ce nu înțelegi din asta? E regulă, e ok, n-am zis nimic. Eu nu ți-am spus nici de cum Pietro Ușel. Sau... Păi puteai să spui Pietro Ușel pentru că era, ți-am povestit, deci a fost ziua ușilor de zi. Nu noaptea, pot să zic asta, noaptea, dar nu pot zice asta, de pentru ce? Că țin la tine, te respect. Păi și eu ți-am zis ceva, zi dacă am zis să-mi cer iertare. Mie nu, mie nu, dar parcă mi-ai luat neamul așa în atenție. Nu, deci am fost la... Așa, am vrut să plec. Deci era ziua, noaptea ușilor deschise la muzeele din capitală și la Antipa au anunțat, domne, cine are nume de animal poate să intre gratis. Și am spus, mă duc și eu pentru că am nume de două animale. Pietroșel este și un pește și o păsărică. Și poți să intri gratis. Și poți să intri două ori, poți să intri. Da. Nu, dacă crezi cumva că ai evadat din micul colț în care... Crezi că n-am putut să mă mai fac o eschivă? Știi asta? O știi? Ce? Eschivele? Cât am putut să mă văd și eu pe cât stradă. Da, înțeleg. În sportul ăla care se cheamă, ăla se mai sport, numește... Ăla e un sport... Scrima cu pumnii. Ăla e un sport... În ăla... Gentleman. Da, pe da. Pe stradă, noi n-am crescut da. Cum ar fi trebuit. Ei a căzut lumina și... pierdem conținuturile. Nu mai avem aceeași dinamică. Nu? Deci, nu simți? Nu, mi se pare că așa păi ia, pornește-te. Dacă...
Nu ne ajută deloc omul ăsta din spate. Zi-mă, închim! Poftim. Ce anume? Este o replică din... Nu vorbesc cu dumneavoastră că m-ați injurat de bunica. Asta înțeles. Asta înțeles el. Asta înțeles el. Am citit o frumoasă zicere a domnului de Sârbu, pe care țin să o spun cu toate cuvintele lui. Atât cât mi-o amintesc. Deci se întâmplă că el undeva în clasa a 5-a de liceu, tânăr fiind, trebuia să câștige ceva bani, un alt prieten îi spune, vino mă încoace la ateliere, că se face bani frumos pe timpul verii. Și povestește în jurnalul domnului sale că frecau la niște forme romboidale de le ieșeau ochii din cap. Frecau cu trei feluri de șmirgele și trebuiau să iasă perfect lucioase, că crede el, cu mintea de acum, că probabil mergeau la ceea ce se cheamă galvanoplastie, o acoperire. Și asta presupunea că acele suprafețe să fie extrem de bine. Și venea inginerul la șef, care nu știu, cred că semăna cu Ferdinand în amintirea lui, venea, era zgârcit și la vorbă și la șmirgel, însoțit de un popă mic și îndesat care înjura oltenește. Și ce mult timp, ani de zile după aia, când mi-a fost rău și am avut febră, tot visam la romburile alea. Și acum am crescut, am ajuns și eu om de cultură, capabil și că să vorbesc de ele nevăzute, și m-au, îl numiseră ghid, trebuia să însoțească un grup de oameni de cultură din țările est-europene, din teatru, mai cu seamă, dacă îmi amintesc bine, să le arate ansamblul ăsta mirabil de la Târgu Jiu. Cum spun, din perspectiva omului care se pricepe la cele de a vedea cele nevăzute. Și odată ajungi în fața coloanei infinite, zice, numai ce nu-mi bubuie subconștientul și îmi urlă în subconștient, astea-s... Sar un cuvântul. Astea sunt romburile alea la care frecam și... Popa ăla mic și îndesat care înjura Gorjenește era brâncuș. De ce nu ne-au spus? Băgalaș Oltenește în infinitul muică-si. Frumos, frumos. Băgalaș Oltenește în infinitul muică-si. Ce frumos. Cum e? E, or să te... Dacă eu dedicam și pasta, probabil că... Uite, și tot, ne lua lumina. Și tot brâncuș, după ce... merge la Paris, după un timp revine în țară și le spune concetățenilor lui, cărora le tădea bună ziua când s-a întors. Se adună mai mulți să-l vază pe artist venind de la Paris și el le spune, băi, când am plecat, v-am lăsat săraci și proști. Acum cum am întors, v-am găsit și mai săraci și mai proști. Da. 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 Caragiale se întâlnește într-o zi cu Dobrogeanu Gheru. Pe stradă. Ăla tras la față, cu ochii înroșiți de plâns, umilit de ce i s-a întâmplat. Ce cu tine, nea Costică? Întreabă nenea Iancu. Și ăsta spune, domnule, știi ce s-a întâmplat? Știi că sunt socialist. Știu, nea Costică. Și știi că am fost profesor la universitatea aia și am fost rector acolo și am scris cărți, am făcut, da. Păi nu mai ești, nea Costică. Păi nu mai este. Păi ce s-a întâmplat, nea Costică? Zice, domne, acum 2 luni de zile m-a chemat și pe mine la Palatul Regal să-mi dea și mie decorație, ca la toată lumea care merita. Păi și? Păi și când a venit majestatea să i-a spus, eu sunt socialist, eu nu primesc de la... Păi și? Păi de și m-a comprimat ră. Păi de ce, nea Costică? Păi, principi. Și Neacu se uită la lui și spune, bine băi, Nea Costică, om bătrân și cu principii. Vai.
Asta e reală, nu? Asta o spune Șerban Cioculescu la amintirile lui. Păi, e om bătrân și cu principii. Moas. Majestatea sa a spus, băi, acest măgar să-l dați afară, frate. Dar și majestatea sa Caragiale puntează. Da, puntează, da, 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 da. Chef, dar ce caragerianu, tu, da. Ce frumos o bine Brâneacu, știi că om. Om. Ce principi. Mă, tare n-ai învățat nimic. Dar probabil că asta e, nu? Undeva da, da. Gândul din spate. Da. Ai trăit pe tărâmul da, ăsta, da. Că simțea românismul ăsta da, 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 în felul echip, nu? Da, da. N-ai învățat nimic. Mai te de la mine. Ia mene ea, ia mene ea și iute. Iute. Nu mai faci, ești din ce în ce mai... Seamănă dumne cu lui de femeie omul ăsta, seamănă. Și de sus. Eu zic să închidem veranda. Da, să închidem. Și eu cred că ar trebui să închidem veranda. Mi-a făcut plăcere.